Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Dragoș, iar acesta este Mi Mix 3. În sfârșit a venit la noi. Și este un telefon cu slider, sau mai bine spus este un slide phone. Și da, suntem în 2019, dar telefonul acesta a apărut în 2018. De asemenea, este un telefon cu un design foarte interesant și abia aștept să vă povestesc despre el. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Mai țineți minte era telefoanelor cu slide-uri? Adică dădeai un slide în sus, aveai acolo o tastatură numerică, te chinuiai să dai un mesaj sau mai știu eu ce pe acea tastatură micuță. Și cea mai interesantă chestie era atunci când voiai să răspunzi la telefon. Pur și simplu dai un slide în sus, îl puneai la ureche și voiai să închizi telefonul pur și simplu cu degetul arătător. Dai așa în jos. Erai foarte cool, erai foarte șmecher în momentul acela când aveai un telefon cu slide sau unul cu clapetă. Dar telefoanele cu slide s-au întors, doar că în altă formă și au alte funcționalități. Însă nu pot să mă abțin. Deci chestia asta, cel puțin cei de la Xiaomi au spus că telefonul Mi Mix 3 cumva l-au gândit special pentru oamenii care vor să fidgetuiască ceva sau pur și simplu n-au stare, sunt nervoși, vor să facă așa cu un telefon. Pe lângă asta s-au lăudat că numărul de slide-uri este mai mare decât numărul pe care ai putea tu vreodată să-l atingi făcând așa, inclusiv în fiecare zi. Este un slide foarte rezistent, este un slide magnetic, însă vine cu un dezavantaj. Acel mic zornăit care era și la telefoanele vechi cu slide. Însă este foarte rezistent, dar în momentul în care îl ții închis și vrei să-l miști stânga-dreapta, auzi? Cu toate acestea, pe mine nu mă deranjează, este un telefon cu slide, abia aștept. Haideți să vedem ce mai găsim și în cutie, pentru că nu m-am putut abține, l-am desfăcut înainte, dar cutia am lăsat-o intactă. Ei bine, înainte de a merge către unboxing și a desface cutia lui Mi Mix 3, aș vrea să vă aduc aminte, dacă mai țineți voi minte, despre Mi Mix 1, sau mai bine spus Mi Mix, telefonul original. Acel telefon bezel-less care a făcut furori la vremea lui și care încă este un telefon foarte arătos. Modelul inițial, pe lângă faptul că avea un ecran imens și o bărbie, ei bine, puțin cam mare pentru vremea respectivă, era un telefon sexy, era un telefon full screen și pe lângă acest lucru era un telefon făcut din ceramică 100%. Adică și spatele, dar și rama din jur împrejurul telefonului este făcut din ceramică, un material foarte dur și rezistent la zgârieturi. De asemenea, aceste două inele din jurul camerei și din jurul senzorului de amprentă erau suflate sau placate cu aur. Așadar, pe lângă faptul că a fost un telefon inovativ, a fost și un telefon elegant ce a ieșit din tipare cu aspectul acesta foarte curat, foarte simplist. Aș putea să-i spun că este un aspect industrial, însă e mai mult de atât. De ce? Pentru că este lucios, este alunecos, dar cu toate acestea este o bucurie să-l ții în mână, să-l folosești. Dar am să-l las deoparte și haideți să vedem ce mai găsim în cutie. Ce m-a surprins foarte plăcut și am văzut că este un trend pe la companiile chinezești să-ți trimită o mică scrisorică. Practic aici este o scrisorică, sau mai bine spus un text, aș putea să-i spun motivațional. Spune că în drumul către explorare, cei de la Xiaomi vor investi constant și se vor strădui să facă noi descoperiri. De asemenea, sunt devotați 100% către userul final, sau mai bine spus către tine, cel care cumpere acest telefon. Și ca o notă de final spun: Be the coolest company in the hearts of our users. Practic, nu știu cât de adevărat este acest lucru, dar este o notă foarte interesantă în ideea în care Xiaomi pun mai mult accent pe ceea ce vrea populația sau ceea ce vrea userul decât ceea ce vor ei cu adevărat să facă. Cu toate acestea, telefonul era pus aici. Era pus într-o cutie sau într-un slot care vine perfect pe telefon, nici măcar nu se mișcă în timpul transportului. Are aici o limbuță de care tragi ca să ridici telefonul
și sub acest, mai bine spus, sub acest suport imens, practic aici este carton, găsim accesoriile telefonului. Și anume, avem un încărcător, sau mai bine spus, un pad wireless, ceea ce mi se pare foarte interesant pentru o companie chinezească, deoarece majoritatea producătorilor, chiar dacă fac telefoane cu funcție de încărcare wireless, nu-ți dau în pachet și un pad. De asemenea, mai avem cablul de alimentare și transfer date tip USB-C și, bineînțeles, încărcătorul de 5V 2,5 A sau 9V 2 A sau 12V 1,5 A. Așadar, avem și fast charge, ceea ce mi se pare foarte interesant. Haideți să vedem ce mai găsim în această cutie. Să-mi dau la o parte. Ia să tragem aici. Ok. Aici avem aer, hârtiuțe și alte lucruri neinteresante, manuale, garanție și Mi Wireless Charger Quick Start Guide. Practic, îți arată cum să folosești încărcătorul wireless. Aici mai avem un cartonaș cu cheița pentru SIM, sau mai bine spus cheița pentru SIM-uri, deoarece acest telefon este dual SIM, însă nu are suport pentru card microSD. Dar, sincer, la 128 de GB intern nu știu de ce ai avea nevoie de așa ceva. Bineînțeles, mai avem și un adaptor de la USB tip C la jack, deoarece acest telefon nu are mufă audio. Și într-un final, într-o folie de plastic, avem o carcasă. Este o carcasă, mai bine spus, este un hard case. Este interesant că au inclus așa ceva în pachet, însă trebuie să menționez că este puțin decupată aici în partea de jos și vă arăt imediat de ce. Dacă îl punem așa, telefonul trebuie să aibă loc să facă acest slide. Este o notă interesantă, însă țin să menționez că această carcasă cumva are calitatea ceva mai scăzută față de modelele anterioare. Și de ce spun acest lucru? Ei bine, cea de pe Mi Mix-ul original este din piele, cea de pe Mi Mix 2 era un alt fel de finizaj și puțin de tot mai groasă. Aceasta pare că este o carcasă foarte subțire și, bineînțeles, probabil dacă o scoți mai hotărât de pe telefon s-ar putea să se rupă. Însă nu sunt cârcotaș și apreciez foarte mult că am o carcasă care să se potrivească cu acest telefon în pachet. Bun, acestea fiind spuse, haideți să aruncăm o privire și la acest telefon pe care l-am mânjit, deoarece este un magnet de amprente. Imediat am o cârpă aici pe care o voi folosi să șterg acest telefon. Deci inclusiv când vrei să ștergi telefonul, auzi slide-ul acesta și nu poți să te oprești, efectiv nu poți să te oprești. Așa, bun. Revenind la telefon, este un spate ceramic, iar rama este de aluminiu seria 7000, sau cel puțin așa spun cei de la Xiaomi. Pe partea din stânga avem un buton pentru Google Assistant, încă nu am testat să văd dacă poate fi remapat. De asemenea, aici avem sertarul pentru SIM-uri, pe partea din dreapta avem cele două butoane de volum și butonul de power, iar în partea de jos avem grila difuzorului și grila microfonului, alături de mufa de alimentare tip USB-C. Hai să ne uităm și în partea de sus să vedem ce avem. Avem o gaură pentru microfonul secundar, iar pe spate este senzorul de amprentă, alături de cele două camere și în mijlocul acestora blițul cu două LED-uri. Iar acum ajungem la partea interesantă. Camerele de selfie sunt aici, ascunse în spatele display-ului. Sunt două camere, pentru că cea de-a doua este folosită pentru crearea efectului de bokeh. Iar aici avem grila difuzorului. Grila difuzorului care nu este acoperită de ecran, deoarece acesta are o mică gaură aici, sau mai bine spus este un decupaj ca să lase sunetul să treacă prin această grilă. Bun, este un telefon foarte interesant, este un telefon subțire. Personal îmi place că este foarte greu și se simte bine în mână. Ce nu-mi place în schimb este faptul că alunecă foarte ușor. Practic n-are absolut nicio aderență în momentul în care ți-ai pus toate amprentele pe el.
De asemenea, îmi place și slide-ul acesta. Mi-era dor să văd un telefon cu slide. În ceea ce privește prima impresie pe care o lasă acest telefon, ei bine, chiar dacă este de la Xiaomi și toată lumea ar avea dubii despre companiile chinezești, ei bine, cumva s-au întrecut și au reușit să scoată un telefon premium, exact ca și Mi 8. Deși aceste două telefoane împărtășesc destul de multe, adică au camera aceeași și, bineînțeles, procesorul. Ei bine, hai să nu mai stăm de vorbă și să pornim acest telefon, să-l butonăm și să vedem cum se descurcă și în testele sintetice. E bine, înainte să ne uităm în sistem, hai să vorbim puțin despre ecran. Este un panou Super AMOLED, este un panou luminos cu niște culori vibrante, nu atât de saturate ca cel de la Samsung. Este un ecran de 6,39 inch în diagonală, ce are o rezoluție 1080 pe 2340 de pixeli. Practic e un fel de Full HD+. Cu toate acestea este un ecran aproape bezel-less. Totuși, bărbia, dar și fruntea sunt destul de micuțe, la fel ca și muchile, însă raportul nu este la fel ca mixul original. Bineînțeles, rulăm ultima versiune de Android. Haideți să mergem în About Phone. Mereu uit că la Xiaomi e în partea de sus. Noi avem versiunea de 6 GB RAM, însă există și versiunea cu 10 GB RAM. Modelul acesta rulează MIUI, bineînțeles, versiunea globală 10.2, iar versiunea de Android este 9, mai precis PKQ1 și un număr. Mă rog, irelevant, are Android Pie. Așadar, se livrează cu ultima versiune de Android, bineînțeles, cu această interfață de la MIUI. Și am observat în ultimele update-uri că un swipe de jos în sus au fost adăugate câteva butonașe în partea superioară a acestui meniu, și anume Cleaner, Security Scan, Deep Clean și Manage Apps. Așadar poți să intri în meniul acesta direct și să ștergi, să dai Clear Cache și așa mai departe cu absolut orice aplicație, inclusiv cele de sistem. În partea din stânga de tot există acest feed personalizat de MIUI, însă mă enervează că nu pot să-mi pun widgeturile mele. Dar cu toate acestea este un plus, pentru că poți să pui scurtături către aplicații. Și acum haideți să vorbim puțin despre acest slider. Acest slider poate fi configurat în mai multe feluri. De exemplu, hai să-l închidem, mergem în setări, iar aici avem o opțiune Slider Settings. În momentul acesta pot selecta între a face un selfie, a deschide aceste unelte, pot să deschid browserul sau pot să nu fac absolut nimic. Eu i-am dat să-mi deschidă tools-urile deoarece mi se pare mai util, deoarece am lanternă, am cameră, am un scanner de QR coduri și, bineînțeles, recorderul și timerul. Vremea și calculatorul mai puțin mă interesează. Mi-aș fi dorit să pot să personalizez acest ecran, însă momentan nu se poate. Probabil într-un update următor se va rezolva și această situație. Pe partea de sunete, ia să dau telefonul mai tare, avem sunete high-tech, sunete de războinici, sunete de mecanic, sau mai bine spus un sunet mecanic atunci când îl deschizi să scoată acest sunet, însă eu l-aș lăsa pe oprit. De ce? Pentru că în momentul în care te joci cu telefonul să nu te înnebunească de cap. De asemenea, mai avem încă o funcție interesantă și mă bucur foarte mult că cineva s-a gândit la acest lucru. Vorbim despre acest buton pentru Google Assistant, sau mai bine spus AI Button, cum îl numesc ei. Ei bine, din fericire, pe acest model poate fi personalizat. Și anume, trebuie să intri la Buttons. Da, așa mai bine caut. Button and Gesture Shortcuts și ai aici AI Button. Și ai două opțiuni, Press and Hold și Double Press. Din fericire pot să pun, de exemplu, la o singură apăsare mai lungă să-mi aprindă lanterna și la o apăsare dublă să-mi deschidă Reading Mode-ul. Mi se pare destul de interesant, având în vedere că în momentul în care ești noaptea poți să dai dublu click pe butonul ăsta fără să mai fi nevoit să dai swipe de sus în jos, să modifici acest layout doar ca să spui tu acolo
reading mode sau night light sau cum se mai numesc pe alte telefoane. Însă doar atâtea opțiuni ai. Majoritatea sunt legate de Google Assistant, însă faptul că pot să-mi aprind lanterna la un apăsat mai lung, pe mine mă mulțumește și aș vrea să văd asta inclusiv pe Samsung sau pe LG. În ceea ce privește interfața, bineînțeles avem și modul full screen cu gesturi la un swipe de jos în sus pentru home screen și bineînțeles swipe de pe laterale pentru back. Sistemul este la fel de ușor de utilizat ca și înainte, iar toate aplicațiile sunt vărsate pe ecranul principal, unde poți să le organizezi cum vrei tu, inclusiv în foldere. Interfața sistemului se mișcă foarte rapid, nu am laguri la animații, nu am laguri în momentul în care vreau să închid alte aplicații și încă o funcție pe care am observat-o, ia să deschid mai multe aplicații. În momentul în care am o aplicație deschisă și vreau să le închid pe celelalte, dacă dau pe X, ultima aplicație deschisă o lasă în cache, sau mai bine spus o lasă în memorie, nu o curăță. Ceea ce mi se pare destul de interesant. În momentul în care, să spunem că ai vrea să te joci și se mișcă greu telefonul, dai un swipe, cureți tot și jocul rămâne deschis, nu trebuie să-l repornești. Așa, bun. Hai să mergem mai departe către testele sintetice. Așteptăm să se deschidă aplicația. Am scos aproape 300.000 de puncte. Mai precis 299.626 de puncte în Antutu, iar în Geekbench 4 am scos, mergem în History, ok, 2389 de puncte în single core și 9116 puncte în multicore. Era să uit, acest sistem rulează pe platformă Snapdragon și anume 845. Așadar, este un procesor de ultimă generație, dar nu pentru mult timp, deoarece s-a anunțat 855, doar că nu știm momentan data oficială de lansare. Ei bine, pentru că niciun review nu ar fi complet fără o sesiune de gaming, am pornit PUBG și setările au fost automat selectate pe High, iar jocul nu are lag. Totuși se încinge puțin în această zonă, probabil unde este procesorul, dar nu este nimic grav în ideea în care se încinge atât de mult și nu-l mai poți ține în mână. Asta și probabil că doar ce l-am scos acum de la încărcat era puțin călduț și am intrat imediat în joc. În ceea ce privește gamingul, telefonul se descurcă excelent și nu știu de ce ar trebui să existe telefoane de gaming sau mai știu eu ce alte răciri lichide și nebunii de genul acesta. Adică, sincer să fiu, până anul trecut telefoanele s-au descurcat bine mersi fără acele sisteme de răcire, chiar dacă sunt pe lichid sau mai știu eu ce alte nebunii de genul ăsta, sunt pasive, nu sunt active, adică nu au un ventilator care să sufle exact în procesor sau pe un heat pipe. Dar, na, probabil este marketing și cu asta basta. Dar în ceea ce privește acest telefon, la capitolul gaming nu am absolut nimic de comentat, totul se mișcă rapid, se mișcă bine, nu am lag și cu toate acestea experiența este completă. Înainte de a trece la cameră, aș vrea să vorbesc puțin despre senzorul de amprentă. Ceea ce mi se pare mie este că e foarte rapid, adică am văzut telefoane moderne și mai scumpe decât acesta cu senzor mult mai leneș. Dar este un plus din punctul meu de vedere că are un senzor rapid, este mult mai convenient în ideea în care doar trebuie, l-ai luat, l-ai atins și l-ai deblocat instant. Așa, bun, haideți să deschidem puțin aplicația camerei și înainte de a o butona, aș vrea să menționez faptul că acest telefon are exact aceeași cameră ca și Mi 8, adică 12 megapixeli f1.8 partea principală, iar a doua cameră este de 12 megapixeli și este o lentilă tele. De asemenea, este capabil să filmeze 4K, 30 și 60 de cadre pe secundă. Acestea fiind spuse, hai să și butonăm puțin aplicația, deși mare lucru de spus nu este. Avem Short Video, Slow Motion, iar la Slow Motion putem selecta între 120 de cadre pe secundă sau 240 de cadre pe secundă. Video, Foto, iar în modul foto avem opțiunea de inteligență artificială, filtre,
care sunt cu duiumul, cum au spune unii, HDR on-off și auto și bineînțeles setările pentru flash. În dreapta mai avem modul Night, care te va ajuta să tragi cadre pe întuneric și în final avem și modul manual cu setări pentru balansul de alb sau în cazul în care vrei tu să setezi temperatura în grade Kelvin, focus, shutter speed, ISO și bineînțeles lentilele pe care vrei să le folosești, sau mai bine spus lentila pe care vrei să o folosești, cea wide sau cea telefoto. În final, haideți să vorbim puțin și despre camerele de selfie care sunt ascunse aici în partea de sus. Cea principală este de 24 de megapixeli, iar cea de-a doua este de 2 megapixeli și este folosită doar pentru efectul de bokeh. De asemenea, o parte interesantă, hai să pornim, avem flash. Poți să-l pornesc și poți să dai cu lumină pe selfie-ul tău. Practic, dacă ești în întuneric și ești obsedat de selfie-uri, poți să faci selfie-uri. Ceea ce vreau să spun este că acest telefon are o cameră destul de bună, calitatea se apropie de cea a lui Mi 8, însă sunt mici diferențe în ceea ce privește HDR-ul. O să-mi pierd vocea la un moment dat. Așa. Diferențele sunt la capitolul HDR și bineînțeles la capitolul balans de alb. Câteodată, probabil datorită software-ului, telefonul nu selectează balansul de alb corespunzător și poți să ai o imagine mai rece decât în realitate. Însă lucrurile se pot corecta foarte ușor cu editorul preinstalat sau, dacă nu, poți să intri pe Play Store și să descarci multe alte editoare de fotografie. Dar în ceea ce privește nivelul de detaliu, este la fel, este o cameră destul de bună pentru prețul acestui telefon, însă, având în vedere că acest telefon împărtășește aceleași componente interne, să le spunem, ca și Mi 8, iar Mi 8 este un telefon mult mai ieftin decât acesta, mi-aș fi dorit ca Xiaomi să fi investit un pic mai mult în optimizarea software-ului. Dar cu toate acestea este un telefon bun, este un telefon premium și singurul lucru pe care l-am împotriva acestui telefon este faptul că praful din buzunar sau praful din exterior se adună pe acest sliders și înăuntru acestuia, așadar este posibil ca la un moment dat să se umple de praf și de scame și să trebuiască să-l cureți cu un tub cu spray. Ei bine, a venit și momentul concluziilor, în care vom vorbi puțin despre acest telefon, în ceea ce înseamnă performanță, prețul acestuia bineînțeles, dar și calitatea construcției. Să nu uităm de baterie. Acesta are 3200 de mAh și te va ține o zi de utilizare intensă, adică ceva videoclipuri pe YouTube, foarte mult scroll pe rețele de socializare, mesaje și apeluri la greu. Însă trebuie să ții cont că dacă vei forja telefonul în astfel de situații și îl încarci, îl descarci, îl încarci, îl descarci, cumva e posibil ca după jumătate de an să-i reduci considerabil durata de viață a bateriei. La capitolul audio, telefonul nu excelează și nu se aude extraordinar. Da, are un difuzor destul de zgomotos, destul de clar, însă nu se apropie de cel de la Samsung, Pixel, LG și așa mai departe. Cu toate acestea, dacă stau bine să mă gândesc, nu cred că am văzut vreun telefon de la Xiaomi care să exceleze la capitolul audio. Da, într-adevăr, sunt niște difuzoare foarte bune și nu au zgomot, însă nu impresionează prin fidelitatea acestora. La capitolul cameră, ei bine, la capitolul cameră se descurcă foarte bine și am reușit să trag niște cadre destul de echilibrate, cu nivel de detaliu destul de generos, însă, din nou, nici la fotografie Xiaomi nu este recunoscut pentru performanțele camerelor. Dar, cu toate acestea, este un telefon flagship ceva mai accesibil în momentul în care apare pe piață, chiar dacă a apărut în 2018 și noi vorbim despre el în 2019, totuși este un flagship destul de accesibil. Pe partea de accesorii și ambalaj, e bine, Xiaomi și-au făcut treaba foarte bine. Mi-aș fi dorit să găsesc o pereche de căști, însă nu este cazul și nici nu a fost cazul până acum la modelele de la Xiaomi. Dar faptul că mi-au inclus în pachet un pad pentru wireless charge, ei bine, de la mine au o bilă albă. Cu toate acestea, consider că telefonul mai are loc de îmbunătățiri când vine vorba de sistemul de slide. Da, este foarte solid, este foarte precis, însă, după cum am menționat și mai devreme, se umple foarte repede de praf. Dacă ai grijă de el și îl cureți constant, sau mai bine spus îl cureți regulat,
nu o să ai vreo problemă. Cei 6 GB RAM sunt mai mult decât suficienți, procesorul își face treaba foarte bine și în momentul acesta, dacă l-ai achiziționa, cu siguranță te va ține cel puțin 2 ani de zile fără lag și, bineînțeles, fără alte întreruperi. Cu o singură condiție, să ai grijă de el și să nu-l umpli cu tot felul de aplicații dubioase de pe Play Store. Ca o alternativă la acest produs, ai putea să-ți îndrepți atenția către orice alt flagship de la mari producători precum HTC, Samsung, LG, Huawei și așa mai departe. Însă rămâne la atitudinea ta să verifici dacă diferența de preț este în favoarea ta sau nu. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Mi Mix 3. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri către acest produs, dar și alte linkuri utile, prețuri actualizate și totodată nu uita să-mi lași părerea ta despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!